fraților, sunt Întrare și bine v-am găsit la un nou episod de Happy Wheels de pe acest canal. Înainte de început să nu ezitați să treceți și pe la butonul de like. Dacă vreți episoade în continuare să facem cum am făcut și data trecută, să jucăm după ratingul nivelelor de dropper am făcut. Dau de mai jos ceva ce n-am făcut. Dați. Haideți să vedem aici. Goalkeeper. Puf! Oh my god! Wow, wow, wow. Cel mai bun fotbalist. Harpun foul. Hai să vedem aici. Știu din astea. Wow, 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 wow. Ai, mi-a dat una pe asta că... Ai, mă, și decapitat, ce nasol. Deci este schema să dai pe Z. Dar nu e nicio schemă. Because, yeah. Printr-un backflip. Yay, sunt viu, mă. Ba nu sunt. Păi pot face așa. Pa, copile! Și așa nu te-am iubit niciodată. Ce fereală a fost acolo. După cum bine v-am promis în episodul de Skywars, dacă ați fost acolo, v-am promis, v-am zis că o să încerc să postez un episod de Happy Wheels. No, serios, man? Nu am priceput, n-am prins-o bine. Bă, putem face așa și așa și așa. Grab de rope. M-am prins, bă, boș, cum trebuie. Dar putem face asta, știți? Să ne zbatem like a pește. Nina, Dan. Aici este o schemă. Trebuie să fac așa pe Indiana Jones. Nu! Bă, cum e asta posibil? Adică, what the fuck? Am fost acolo, am făcut bine. O prind aici! Dacă te-ai mișcat omulețul, e bine că apăs pe un buton. Ați văzut că e o reclamă de la fotbal. Dați că joc în full screen ca să dau un backflip și să cad pe spate. V-am spus că am ceva virus în PC. 3D Harpoon Run. Nu am ceva, nu arată așa. Wow. Dar asta mi se pare real când intră în mine. Iarăși, a gun. Restart level. Trebuie să faceți așa. Uite așa. Ba, nu faceți niciodată așa. Poate eu cred să-mi fac piciorul. M-am prins. Trebuie să faceți backflip-uri. Ba, nu faceți backflip-uri. Că nu e bine. Boom, bitch! Îți dau una în cap. Și te duci plin de chestii până jos. Bă, dar lungă-i să-mi bag piciorul. Hai, copile, apără-mă, că eu stică tu. Uai, cum mi-a venit aia în gât. M-a rupt în 3. Uite așa. Hai că am prins-o, n-am prins-o, că m-am rupt în două. Da, get in the box. Hai, știu pe asta. Mai m-am uitat, dar nu mai știu cum practic trebuie să fac. Uite așa. Trebuie să faceți așa. Și vă prindeți? Ai, dar de aici cum făcea? Că am văzut unul care făcea așa. Apoi așa. Apoi așa și făceați un backflip. Am râd. Da, nu știu. Get in the fucking box! Wow! Mamă, am dat un front flip acolo! Pe aici, uite așa. Mișcă-te! Am apăsat pe... Nu e cinstit, ai. Tun. 773. Harpoon jet. Wow! I do parkour. Am făcut ceva foarte fain. Naked girl, the high five. High dive. Woo! Mi-am rupt picioarele înainte, dar da. Apex is here with us, my friend.
The pool party is here! Yay! Am făcut bine. Gunmaster. Ok, aici vreau black, purple, red, blue, VSS. De ce nu merge să ridic? What spikes? Eu spikes. Mă te împușc! Vreau să încerc cu toate. Acum dau restart level. Flamethrower. What the fuck flamethrower? Vreau să încep cu bombing. Bitch! Că ce-o bubuit, n-ai văzut pe asta. Dau restart. Băiatule. Boom! Hai te iei tu de nevastă mea. Urâtule! Ești un urât. Puf! Și vreau și un bambang, dar ca să fiu sigur că ai murit de tot. Na, bun! Și acum, ca să ne simțim importanți. Ca să ne simțim important, să simțim că am terminat-o. Wrecking Ball Run. Hai să mergem cu asta. Again I like it, Wrecking Ball. Am câștigat, chiar să știi. Am avut 18 framuri. Where is the school? Where is the fucking school, bitch? Chiar dacă n-aș vrea să știu. Vine matematica după mine! Nasol. Rope swing. Bam! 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 M-am prins. Aici vine. O prind like a wrecking ball. Dau un backflip foarte frumos. Mă duc aici în jos. Bă, mi-a intrat aia în gât. Ești Johnny! Ok, hai că iese. Fuck it. Allow. Main menu. Again I like a wrecking ball. Hai ce mi-a speriat că pică în țepi. Rate 5 nuclei. Mă lași îmi face test your neck. Oh, test your neck. Easy. It's not easy. Get wrecked. Deci uitați-vă cum se face un gât normal. V-am spus că am virus și pisici și mă scoate. Și nu știu cum să-i rezolvi. Clash să prom. Ce vreau să zic? Deci uitați-vă, restart level, da? Uitați cum zboară gâtul. Nu, vedeți? Aici trebuie să merg încet. Nu mi-am rând gâtul, dar am murit la final. Ei. Bam, bam, boss fight. Hai să vedem mai frumos aici. Boss fight. Lasă-mă să dracu. Cine ești tu, mă? Bă, what the fuck? Aici. Da-te, urâtule! Copile! Hai, mă, dă-te aici. Puf! Aici. Bitch! Wait. Right, fine! But I didn't want to do that because I don't have a count. Harpoon dodge. Double backflip drop! Hai, mai mergi tu. Puf! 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 Pe asta n-ai văzut-o. Am acolo încă din aia. Psh! Bam, bam! Ați văzut cum face un profesionist. Space start. Trebuie să pic. Game over.
Marș în spate. Ok, aici. Fac tot în curg. Fucking yeah. Woo, bitch! Filmat deja de 10 minute, parcursul trecut abia 5. Hai mă, mai sunt multe. Oh, cum am picat prin ale două. Hai mă, mai sunt multe, că deja m-am plictisit. Aici pică două, dar aici vine una aici, una aici. Oh my gosh, what was that ultima gunshot for? Șutar pe unul, Ana. Șutar pe tu. Ok, aici. Te mai dai tu la nevastă mea, băi, când mor eu. Vreau restart. Cage! Cage! You can't do anything. Te decapitez! Dar pun unul și dar pun două. Ah, ce bucată. Nu mai te dai tu la iubita mea. Și dar pun tu. Revolver. Da, n-ai văzut pe asta? Acum mai jucăm și noi până la 15 minute. Niște glass break. Să vedem cât de bun suntem la niște glass break. De 5 stele. Hai să vedem pe asta. Asta am jucat-o. Până la... Uite asta. Nova. Easy. Peasy. Bă, n-am murit. Hai, easy. Hard. Easy. Very hard. Easy. Very hard, easy. What the insane? You said this is insane. I said this is fucking. Bă, vine în tine, like Elena Udrea. Easy. You see? Oh my god, sună telefoane și camioane. Nu muri chiar acum. Restart level. Easy. Fucking virus. Da, tot mă scoate, deci nu mă judecați din cauza mea, că eu înțeles că este virus. Au, cum te-am decapitat copilul? Nici nu m-ai văzut. So easy. Very easy. Ok, dacă televizorul ar putea merge un pic mai încet. Insane, I said, this is easy. I say this is fucking easy. Ta-ta-ta, caprițața. Impossible. What did you say? What did you fucking say about this? What did you fucking say about this? What did you say? Deci un zbor. Și mai bun moră la final. Poc aici, pam, pam. Cheater, noob. Bitch better have my money in the bank. Deja suntem la 14 la minut și asta nu se mai sparge. 8, 5 if you... Du-te aici. Nu mai apă merge la bye, oh my god. Hai și să mai jucăm una. Break. Drop down and you want to it. Oh, pam, m-a decapitat. Poc. Bitch!
bere, have. După levelul ăsta încheiem și noi episodul Because I Don't Hacker. Băi, tu mă face Hecerino pe mine. Hecerino pe mine și să nu mă deranjeze nimeni. Nu, oh my god. Pe roată din spate. Intrăm. Pe roată din spate intrăm. Nu, nu, nu. Așa, du-te, du-te. Așa, boss. Se rotesc astea, wow! Sper să nu mă deranjeze nimeni în momentul ăsta. Că ar trebui să închid filmarea pentru că nu voi închide. Poc! Că I'm a badass. Badass I said! Bă, vin și dau în tine de zici că-s Necoleta Luciu. Dacă mă încurmită, nimici. Nimici. Deci! Și acum se va termina când o voi sparge pe asta dintr-o bucată. Dar mă blochează. Dar mă blochează. Și am câștigat. Yay! Păi, dar să lăscoți acest episod din Minecraft Happy. Că acest episod din Happy Hole, să am făcut la și noi vedem în episodul următor. V-am pupat. Pa!